Pentru început aș dori să dau citire primelor 5 versete din Psalmul 92. Frumos este să lăudăm pe Domnul și să mărim numele Tău prea înalte, să vestim dimineața bunătatea Ta și noaptea credincioșia Ta, cu instrumentul cu 10 coarde și cu alăuta în sunetele harfei. Căci Tu mă înveselești cu lucrările Tale, Doamne, și eu cânt de veselie când văd lucrarea mâinilor Tale. Cât de mari sunt lucrările Tale, Doamne, și cât de atunci sunt gândurile Tale. Amin. Sunt un mesager rătăcitor prin lume, sunt un călător spre patria de sus, mi-am pus harfa mea în slujba unui nume, nume înălțat și minunat, Iisus. Haideți să lăudăm, că merită. Sunt un mesager rătăcitor prin lume, sunt un călător spre patria de sus. Mi-am pus harfa mea în slujba unui nume, nume înălțat și minunat, Iisus. Lauda mea e pentru Împăratul, nimeni nu-i ca El așa frumos. Sfânt și bun a fost și nu era. Sfânt și bună
nimănui ca El, așa frumos, sfânt și bun, n-a fost și nu e altul ca numire drag Iisus Hristos. Deci o cântare, nu știu cât mai am harul să mă pot pregăti, nu știu cât mai am viață, nu știu când voi muri. Dar vreau, când vine clipa, să las acest pământ, să-L aștept pe Domnul, să fiu curat și sfânt. Domnul să ne ajute. Să mă pot pregăti. Nu
invitația lui Dumnezeu. O cântare spune așa: aur, argint și palate nu te-au scăpat de la moarte, timpul aproape trecut, cu viața ta ce-ai făcut? Dacă vrei să primești, ar trebui să fie cântare. Cununa ta din veșnicie. Yeah.
Ți-am cunoscut iubirea acolo la fântână, când plin de bunătate, tu mi-ai întins o mână. Ți-am cunoscut iubirea
ci fără bucuria ce ai pus-o tu în mine. Căci nu va fi în lume nimic să mă despartă de marea ta iubire ce în sânul ei mă poartă. Domnul să ne ajute așa să nu ne despartă nimic. Și ultima cântare, Miri, am înțeles că ție îți place tare mult. Voia ta, dar vreau și pe tine să știu. Așa, vino și tu acolo și cântă cu noi împreună. N-are efect. Toți copilașii, că știu că le place mult cântarea aceasta. Și nouă ne place. Dorim să învățăm și noi să facem voia lui Dumnezeu mereu.
această voia Lui să ne umple pe tot de plin. Fie mici, fie mari. Toți avem nevoie.